Cine este Călin Georgescu? Călin Georgescu este un inginer român, doctor în pedologie și expert în dezvoltare durabilă, născut la 26 martie 1962 în București. A absolvit Facultatea de Îmbunătățiri Funciare și Ingineria Mediului la Universitatea de Științe Agronomice și Medicină Veterinară din București, unde a obținut și un doctorat în pedologie. De-a lungul carierei sale, a lucrat în cadrul Ministerului Mediului și al Ministerului Afacerilor Externe, în mai multe guverne din anii 90 și 2000. A fost, de asemenea, președinte al Centrului European de Cercetare al Clubului de la Roma între 2013 și 2015. În 2024, Georgescu a candidat ca independent în alegerile prezidențiale din România. În primul tur a obținut un rezultat surprinzător, însă turul al doilea a fost anulat de Curtea Constituțională, pe fondul acuzațiilor de interferență rusă și nereguli electorale. Recent, la 26 februarie 2025, Georgescu a fost reținut de autorități sub suspiciunea de finanțare ilegală a campaniei și propagandă fascistă. Ancheta a fost declanșată după apariția unui videoclip în care acesta apărea alături de un influencer antisemit și naționalist, folosind gesturi și expresii asociate cu Ion Antonescu, un cunoscut colaborator nazist. În ciuda acuzațiilor și a investigației în curs, Georgescu rămâne favorit în sondajele electorale pentru alegerile programate în mai 2025, beneficiind de sprijinul partidului de extremă dreapta AUR și al unor personalități internaționale precum Elon Musk. În prezent, Georgescu se află sub control judiciar pentru 60 de zile, având interdicții de a părăsi țara și de a utiliza rețelele sociale. Cu toate acestea, el își menține intenția de a candida la alegerile prezidențiale reprogramate pentru 4 mai 2025